cărțile pe masă. Am citit într-o zi o carte și toată viața mea s-a schimbat, spunea Orhan Pamuk într-un citat de-al său. Cu adevărat, o carte ne poate aduce schimbări frumoase în viața noastră, ne face să gândim, să analizăm, să reflectăm unele aspecte ale vieții și să le vedem dintr-un alt unghi. Iar unele cărți ne oferă răspunsuri la careva întrebări pe care le avem. Și cu cât autorul este mai reprezentativ, cu atât și răspunsurile vor fi mai bune. Iar pentru a afla care sunt cărțile care vă pot aduce o schimbare frumoasă în viața dumneavoastră, am invitat-o aici pe Emanuela Cârpa, studenta Facultății Relații Internaționale, Științe Politice și Jurnalism din cadrul ULIM, și împreună o să punem cărțile pe masă și le vom descoperi frumos. Probabil vă întrebați de ce anume pe Emanuela am invitat-o astăzi la punem cărțile pe masă. În primul rând, fiindcă Emanuela este persoana care poartă mereu cu sine o carte în geantă. Apropo, este o observație personală, iar eu am cea mai mare încredere în persoanele care poartă cu sine o carte. Într-al doilea rând, este membra clubului de carte, Deep Club Tinerii Citesc. La fel, este membru al Centrului de Informare al Uniunii Europene în cadrul ULIM, fiind localizat în bibliotecă. Este studentă care, în timpul tuturor evenimentelor care au loc în cadrul ULIM, personalități notorii, iar la ULIM ele sunt multe, neapărat are o întrebare bună. La fel, a reușit să facă voluntariat în multe organizații, cum ar fi Centrul de Sănătate Prietenos Tinerilor CSP Amigos, Centrul Național al Tineretului din Moldova, în cadrul Mișcării Internaționale de Cruce Roșie și Semilună Roșie, experiență de voluntariat la Crucea Roșie, și Asociația Obștească Femei pentru Femei. La fel am invitat-o ca să aflăm ce citesc studenții de la anul 2 de la ULIM. Și cel mai interesant, ce m-a cucerit cel mai mult, este că Emanuela, primul ei job a fost la o bibliotecă. Și aici am să te rog să ne dai mai multe detalii și impresiile tale despre această experiență la bibliotecă. Mersi foarte mult, bună Irina! Mersi mult pentru invitație, e o plăcere să mă aflu aici. Mereu e o plăcere când vine vorba să vorbesc despre cărți, oricând, oriunde. Eu sunt prima pe listă. Jobul la bibliotecă probabil a fost o experiență pe care mereu știam că vreau să o am, mereu știam că voi o aveam. A fost în vara, nu mai țin minte ce an, dar a fost după clasa 11, vara înainte de clasa 12. Vreau să fac ceva și vreau careva bani de buzunar și vroiam și o experiență unică, și pentru că mereu mi-a plăcut să citesc, am spus că ce sună mai bine decât un job în bibliotecă. Și am eu o bibliotecă lângă casă, Bogdan Petricescu HD-ul, și am spus că dai să le fac o vizită, să-i întreb că, uite, mă rog, poate au nevoie de niște mâini de ajutor, măcar pe 3 luni de vară, care deja m-au redirecționat spre filiala Belinski, tot nu departe de casa mea. Și era un moment perfect ca să mă alătur lor, pentru că biblioteca, toate bibliotecile, nu doar cea de la Belinski, aveau un așa program, așa un proiect, un fel de mini-tabără de zi pentru copii, care era anume în prima jumătate a zilei, pe parcursul celor 2 luni, primele 2 luni din vară, în care copiii veneau și aveau careva activități, citeau, aveau careva excursii prin oraș și îmi spunea că, uite, hai că o să ne ajuți și tu. Ceea ce mi-a plăcut extrem de mult, mereu mi-a plăcut să lucrez cu copiii, pentru că eu cred că copiii sunt viitorul oricărei națiuni, oricărei țări, și mereu e nevoie de a depune un lucru major în dezvoltarea lor. Și așa că am combinat iubirea lecturii cărților cu iubirea lucrării cu copiilor și astfel am nimerit la bibliotecă. A fost o experiență bună, experiență de neuitat. Ca primul job pot spune că am țintit perfect. Îți mulțumesc! Poți să ne spui, te rog, de unde s-a născut dragostea pentru carte sau lectură? Am învățat să citesc datorită mamei mele. Cumva împreună mereu ea îmi citea și mă învăța cum corect pe silabe, să pronunț cuvintele, alfabetul și așa mai departe. Am învățat să citesc și e o mândria mea proprie.
de la o vârstă extrem de fragedă, 4-5 ani, eu deja, mama îmi povestea că citeam toate scrisurile de pe pereți când mergeam în transportul public. Dar dacă să o luăm într-o perspectivă mai adâncă, iubirea pentru cărți cumva mereu a fost o parte din mine. Probabil a venit de la bunica, ea scrie foarte mult, mereu a scris poezii, texte, mereu a citit. Așa că dacă să ne gândim, cred că mai mult de ADN-ul meu decât ceva care s-a format pe o perioadă îndelungată. Și cumva mereu mama a pus accent pe faptul educației mele și de a mă intelectualiza într-o măsură oarecare. Așa că cărțile mereu au fost undeva pe raftul meu și mereu am avut șansa de a lua o carte și de a o citi. Dar ce te motivează astăzi să citești? Probabil curiozitatea. Asta ar fi prima pe listă. Sunt o persoană extrem de curioasă și o persoană care, nu știu dacă e o calitate mai bună sau mai rea, care nu-i place să nu aibă dreptate. Și mereu am nevoie, dacă vreau să intru în discuție cu cineva, trebuie să știu despre ce vorbesc. Și respectiv, curiozitatea și dorința de a comunica cu mai multă lume diversă mă duce spre faptul de a citi mai multe cărți în diferite domenii. Și asta mă ține în continuare. Dar și faptul că îmi place să scap puțin din lumea noastră. Și aici deja intră cărțile fantasy, mă rog. Dar da, ideea de a continua, de a afla mai mult, de a veni cu așa un fun fact care l-am aflat când vorbesc cu alți oameni, asta mă ține în a citi mai departe. Bine, acum hai să trecem la cele 3 cărți pentru care astăzi și ne-am adunat aici să descoperim cărțile care cumva te-au marcat sau te-au influențat într-un mod mai deosebit. O să începem cu cea de-a 3-a, da? Dacă să vorbim din punct de vedere a felului cum te-a influențat. Te rog să... Da, cred că eu începe de acum, de jos în sus, dar nu prea ține de faptul care mai place mai puțin și care mai mult. Și cred că vom începe cu prima care e fix aici deasupra, cu Ferma animalelor, George Orwell. O carte extrem de politică, dacă să-i spunem așa, scrisă într-o perioadă foarte politică, într-o perioadă în care frâul liber a opiniei tale personale nu era într-atât de bine acceptat ca acum. Cartea e scrisă de George Orwell și Animal Farm, sau Ferma animalelor, este a doua carte de mine, la început am citit 1984. Atunci am aflat prima dată de George și metoda lui de scriere, ideile pe care el vrea să le expună oamenilor fără cumva a le da de înțeles persoanelor de sus, că într-o mare parte îi critică pe ei. Ferma animalelor, de obicei când le spun oamenilor că e literalmente despre ferma animalelor, îmi spun că citeam despre animale. Și când aduc la ideea că, uite, Orwell a încercat, printr-o idee într-atât de simplă ca o fermă de animale, să ne ajute să înțelegem cum stă situația cu partidele politice, cu mass media, cu propaganda. Adică cartea a fost scrisă, ideea cărții, în perioada Revoluției Ruse. Foarte multe personaje se identifică cu oameni din viața reală. De exemplu, îl avem pe Napoleon, unul din personajele principale este un purceluș care mai după el are grijă de toată ferma, care îl reprezintă pe Stalin. Avem alt purceluș care reprezintă mass media și cum jurnaliștii pe atunci cumva încercau să corupă informația și o distorsionau într-atât o metodă în care se primea ca un fel de telefon stricat, ca să-i facă pe oameni să înțeleagă nu ceea ce e nevoie ca ei să înțeleagă, dar ceea ce vor acei de sus, ca civilizația să știe. Și desigur avem și un personaj care reprezintă poporul muncitor, fermierii care pe atunci cumva în orbire credeau că statul e de partea lor, însă statul vroia doar să facă abuz de puterea
puterea fermierilor, puterea lucrătorilor, ca după, pur și simplu, să-i lase în soartă, pentru sorții. La fel, Ferma animalelor probabil a fost cartea care am notat cel mai mult. Eu de obicei când citesc liber și rareori mai fac notițe. Însă la Ferma animalelor mi-era greu să nu mă opresc, să rup o foiță din altundeva. Sau înclei aici, spun că, uite, eu cred că mai departe o să fie asta. Eu cred că, uite, așa. Și probabil e foarte ironic situația că Ferma animalelor e una din preferatele mele cărți. Pentru că când eram mai mică, eu și politica eram complet paralele, amic. Nu mă bag eu în politică. Însă, nu de mult, a devenit una din cele mai mari mele pasiuni, ideea că fiecare trebuie să știe ideile politicii, în ce lume se află, cum trebuie să facă o lume mai bună. Ferma animalelor este puțin grea, dar este un început extraordinar de a înțelege cum lucrează acest proces care începe bine și pare o utopie extraordinară în care cumva le oferă toți drepturilor egale. Dar când toată puterea este oferită în mâinile unei singure persoane, această utopie, foarte ușor, însă foarte subtil și neobservator, poate trece spre un proces de totalitarism. Și Ferma animalelor este un exemplu perfect și dacă să luăm cumva un citat de aici care îmi place foarte mult și deseori îl spun când vine vorba de teme de politică, este că, chiar și George îl spune, chiar și aici arată că toate animalele sunt egale, dar careva animale sunt mai egale decât restul animalelor. Și anume, ce ține de acest citat, vă las pe voi să aflați citind cartea, pentru că probabil înțelegi ideea citatului după a doua sau a treia recitire. Interesant. Apropo că această carte este pe lista mea. Am început-o, dar într-adevăr este o carte mai deosebită. Această alegorie, adică chiar este despre animale, cumva, da, trebuie să ai acea dorință, nu știu, tu ești și acum student la Facultatea Relații Internaționale, cumva te-ai dus în direcția aceasta și ți este interesant. Eu așa, puțin mai departe de politică, dar oricum este pe lista mea și neapărat vreau să o citesc. Mai motivat încă o dată că trebuie citită. Hai să trecem la cea de-a doua carte. Desigur, cea de-a doua carte, nu de mult chiar am terminat-o, nu de mult chiar am citit-o, este Clopotul de sticlă, Sylvia Plath sau The Bell Jar, dacă să vorbim de titlul în engleză. Așa, un mini informații, Sylvia Plath, ea de obicei, în mare parte scria poezie. Ea este o poetă, doar lirică, și Clopotul de sticlă este unica ei novelă, unica ei carte scrisă în proză. Uite-mă ei carte. Da. Pentru că dacă cumva ne adâncim mai mult în autobibliografie și în istoria cărții, vom afla că Silvia s-a sinucis nu de mult după finisarea acestei lucrări. Și dacă luăm și lecturăm probabil Clopotul de sticlă în careva aspecte și privind între rânduri ne dăm seama ce a dus la acest sfârșit tragic. Clopotul de sticlă, și anume cartea asta, o am de la un alt club de citire, în centrul lui La Oaltă, sau se numește Centrul Comunitar 151. Și a fost prima mea sesiune la ei, prima dată când am fost. Am primit cartea cadou, am discutat-o împreună și nu e foarte mare, are vreo 200 de pagini, dar am terminat-o extrem de repede. Și a fost momente în care aveam nevoie să citesc, să închid cartea și să mă gândesc că ce am citit eu. Pentru că cartea are aspecte destul de emoționale, aspecte cum ține de sănătatea mentală, de criză identitară, de cine sunt eu și care e menirea mea în lumea asta. Dar la fel îmi place atât de mult pentru că Sylvia Plath aduce și mențiuni de feminism și viața unei femei în secolele precedente și cum personajul principal, femeia intelectuală care vrea să devină scriitoare, mereu este expusă stereotipurilor că tu ai nevoie să înveți, după care ai nevoie să lași,
să te focusezi pe familie, soț, copii. În niciun caz nu spun că asta e ceva greșit. Nu, nu, nu. Spun atunci când această temă este extrem de impusă tuturor femeilor, ne ținând cont de ce vor ele și dacă vor asta sau nu. Mai este o alegorie și un simbol foarte interesant care îmi place din clopotul de sticlă. Este copacul cu smochine. Este un motiv foarte interesant, undeva pe la mijloc de carte, în care Silvia, prin intermediul personajului principal, menționează acest copac de smochine care se întinde în imaginația ei și fiecare fructă de smochine reprezintă un viitor pe care ea l-ar vrea. Cumva, o smochină este scriitoare, alta smochină este mamă, alta smochină este soție și așa mai departe. Cartea conține foarte multe metafore, foarte multă simbolistică. Și mereu am fost o promotoare la sănătatea mentală și cât de important este ca lumea să vorbească despre sănătatea mentală, despre cum alții se confruntă cu aceste probleme și cum altora le mai greu decât alții și că nu e ceva de care trebuie să-ți fie rușine și mereu este ajutor când ai nevoie de el. Și probabil asta și m-a motivat să citesc Clopotul de sticlă. Și mai mult pentru că sunt în perioada asta de 20 de ani când n-am idee ce vreau să fac și dacă ceea ce fac e ceea ce vreau să fac. Și cumva mă gândesc ce vreau să fac mâine sau este viitorul pe care l-am ales cel mai potrivit. Și chiar dacă Clopotul de sticlă, mă rog, nu are un final mai mult sau mai puțin fericit, mai mult e un final deschis, cumva ne ajută să înțelegem la cât de important e să nu ne conformăm anumitor idei și mai mult e să trăim așa cum vrem noi. Mi-a plăcut foarte mult denumirea cărții și anume semnificația, fiindcă Clopotul de sticlă, de fapt, semnifică sufocarea protagonistei de depresia pe care o trăia. Și acest roman se mai spune roman la clef, adică fiindcă protagonista din carte, de roman, trăiește aceeași depresie care o trăiește chiar și autoarea în viața, depresie clinică. Da? Acum am înțeles eu, aici se vorbește despre două teme principale, anume condiția femeii și sănătatea mentală. Mi-a plăcut, eu nu am citit-o, dar mi-a plăcut foarte mult cei ce am citit, cei ce au spus criticii literari și chiar vreau neapărat să o citesc. Și pe aceasta am planificat-o pe lista mea. Este o carte deosebită, cumva abordează anumite teme care nu prea le-am văzut să fie abordate. Adică este ceva nou pentru mine. Și este un roman semi-autobiografic, adică ceea ce la fel, adică cumva îmi place. Acum hai să trecem la cea de-a treia carte. Chiar sunt foarte curioasă să aflu despre ce carte este vorba. Te rog frumos. Da, cartea care am lăsat-o pentru sfârșit, cumva ca cereașul de pe tort, este cartea mea preferată din toate cărțile citite până acum. Și cartea care o țin acum în mână, The Poppy Wars sau Războiul Macilor, este primul volum din trilogie, pentru că ele sunt 3 cărți per total. Ca o paranteză de început să înțelegem de ce sunt favoritele mele, cărțile, anume a treia carte, când am terminat să o citesc, a fost prima carte la care am plâns după finisarea lecturii. Războiul Macilor, scrisă de Rebecca Kuang, apropo, absolventa Universității Oxford, care e pe jumate chineză, pe jumate americană, scriitoarea excepțională femeie. Cartea este un fel de fantezie militară bazată pe careva evenimente reale aduse de Rebecca în această trilogie, și anume în secolul 20, al doilea război mondial, războiul chino-japonez, dacă să luăm așa, colonizarea Japoniei pe teritoriul chinez. Personajul principal este o caracterizare a fostului președinte chinez, Mao Zedong, și anume cum o persoană, o personalitate se poate dezvolta din nimic spre conducere
și a sfârșit prin tiranie. Doar că paralela este că personajul principal, Fan Grunin, ea știa ce face și știa de atrocitățile pe care le comitea. Pe când, dacă citim puțin din bibliografia fostului prezident, știm că el credea că totul ce face, făcea spre bine. Cartea asta am terminat să o citesc în 2 zile. Nu o puteam lăsa din mâini. Personajele sunt foarte bine concepute, descrierea e extrem de bine scris, aspecte politice care nu te plictisesc când citești despre politică într-una, mai ales dacă ești o persoană care nu prea este la temă, poate deveni destul de plictisitor. Însă Rebecca o face sub un aspect foarte lin, care te face mai interesat despre ceea ce vorbește. Mai mult cărțile țin despre acest personaj principal, care de a fugi de nunta în care era forțată, aceasta învață din răsputeri să intre la o academie militară de rang înalt, în capitala țării în care ea se află. Procesul acesta de învățare pe care el parcurge este un proces destul de greu emoțional, mai ales pentru ea. Metodele care ea le ia pentru a continua învățarea sunt destul așa de interesante. Și până la urmă ea intră în universitate, ca până la sfârșit să afle că ea este un șaman și că poate chema zeii, care pe atunci se considerau dumnezeii, națiunilor. Și ca să aflăm că cartea este o rezultat a combinării religiei, politicii, șamanismului și așa mai departe. Adică este polișorul care m-a făcut să mă îndrăgostesc de scrisurile Rebecca Kuang și să-mi iau toate restul cărților. Apropo, ironic sau nu, Războiul Magilor este preferata mea din toate acele cărțile pe care le ia și unica trilogie pe care eu nu o am. Cartea asta este a unei prietene, de la ei și am luat-o. Le am pe restul scrisurilor de Rebecca, numai că pe asta nu le am în bibliotecă. Ai deja o misiune de a-ți completa biblioteca. Da, vreau să le iau pe toate, dar vreau edițiile speciale, care au desene înăuntru, dar trebuie de găsit. Cum te-a influențat pe tine personal această carte? M-a făcut să înțeleg groaznica realitate a lumii militare și că, într-un aspect sau nu, este prea romantizată, mai ales în zilele noastre, de tineret și de careva lideri care consideră că puterea militară este atotputernicul unei țări și că cruda realitate la ce se poate întâmpla când niște copii sunt forțați să se lupte pe front și că o fetiță care de mică este aruncată în a deveni comarad de război va avea un sfârșit tragic. Și cărțile așa au un sfârșit tragic. Însă pe cât de tragic și trist nu ar fi, după ce am terminat de plâns, am înțeles că era unicul sfârșit posibil. Pentru că asta se va întâmpla când copiii sunt trimiși pe front. Da. Și tot ce știu, asta este război și crudități și omor și așa mai departe. Adică nu există un final sfârșit într-un astfel de scenariu. Ce citești la momentul actual? La momentul actual citesc 2 cărți. De obicei nu pot citesc doar o carte. Este una fantastică, din nou, eu ador fantastică, scrisă de o autoare născută în Rusia, care a imigrat în Statele Unite. Se numește Vrăjitoarea și Țarul. Este în perioada conducerii lui Ivan Grozny sau Ivan Teribilul în fostul Imperiu Rus. Și despre care combină cumva mitologia slavică. De exemplu, avem pe Baba Yaga, îl avem pe Cașei Bismertne și așa mai departe.
Însă, la fel, din nou, cartea are o perspectivă feministă, nu într-atât de accentuată ca la Clopotul de sticlă, dar așa puțin între rânduri, pentru că o avem pe Baba Yaga ca personaj principal. Și din cauza că ea este o femeie care a ales să trăiască singură, care a ales o soartă mai puțin stereotipică, este considerată o vrăjitoare, bătrână și așa mai departe. Cartea e îmbină fantastica și sunt undeva, încă nu am terminat-o, sunt undeva la mijloc și nu prea știu cu ce se termină. A doua carte este mai puțin o carte, cumva mai mult o revistă publicată de o editură din România. Cartea se numește Disomnia și Disomnia, după cum am înțeles din introducerea cărții, este denumirea unei zeițe. Cartea include esee, texte despre egalitatea de gen, despre feminism, așa cum am menționat, despre stereotipuri careva, despre normalitatea pe care ne este impusă, careva greutăți pe care se confruntă scriitoarele. Și îmi place foarte mult pentru că cartea e scrisă dintr-o perspectivă intersecțională, adică nu sunt doar femei, cumva să numim, albe, avem femei de culoare, femei din comunități minoritare care vorbesc despre viața lor, despre căile prin care am trecut, despre problemele vieții. Care este mesajul tău pentru cei care citesc mai puțin? E ok să citești atât cât vrei tu. E ok să citești câteva cărți pe lună, e ok să citești și sute de cărți pe an, atât timp cât o faci din plăcere, atât timp cât o faci din propria ta inițiativă de a afla chestii noi, atunci e minunat. Și probabil, pentru că eu am întâlnit foarte multă lume care nu citește pentru că nu a găsit ceea ce le place. Dacă îți place cărți despre self-development, psihologie, citește aia. Dacă îți plac cărți despre fantastică, citește aia și nu asculta criticile altor oameni care îți spun că tu citești în fiecare zi sau tu citești atât de puțin. Cum am menționat, mereu trebuie să facem ce vrem și mereu să citim ceea ce ne place. Frumos. Răspuns. Super. Îți mulțumesc, Emanuela, pentru acest interviu minunat. Sper că am trezit interesul celor care ne privesc spre a lectura și poate, de ce nu, chiar aceste cărți care le-a recomandat, și cei care doresc să vină aici la Punem Cărții pe masă și să ne vorbească la fel despre lectura preferată, vă aștept cu mare drag. Vă doresc toate bune și nu uitați să puneți o carte pe masă.